În fața tronului de har, cu inimă zdrobită, o rugă duc și am un dor să-mi fie împlinită. Eu vin așa cum mă cunoști, nedrepnic, cu rușine. Și, Doamne, încă o dată îți cer să te înduri de mine. Nu-s vrednic eu de harul tău, nu-s vrednic de îndurare. Sunt un mișel, un păcătos, dar vreau să-ți cer iertare. Mă uit cu scârbă în viața mea și îmi aduc aminte ce dor era în sufletul meu după lucrările sfinte. Aleluia. Cum te doream și te iubeam și chiar în miez de noapte înălțam spre tine rugi fierbinți. Aleluia. De lacrimi necate. Atunci într-una mă sileam să-ți plac, Iisuse, ție. Cuvântul tău și legea ta îmi erau bucurie. În dragostea din tâi eram de jertfă mereu gata și atunci credeam că în mâna ta-i cununa și răsplata. Întreaga lume o priveam ca drept de șertăciune. Plăcerea mea era atunci cu tine în rugăciune. Dar m-am răcit și am pierdut gustul lucrării sfinte. Nu mai simt harul tău, Iisus, cum îl simțeam mai înainte. Nu mai curg lacrimi pe obraz când mă gândesc la tine. Nu mai aud susurul blând trecând pe lângă mine. Mă învior că sunt pierdut, că nu mai am ieșire, că n-am învecheat și am căzut în ațipire. A ta iubire am trădat-o în rânduri fără număr și când încerc să mă ridic, simt crucea grea pe umăr. Încerc să mă retorc din drum, dar mi-e cu neputință. Încerc să mă gândesc la rai, dar nu mai am credință. Mă simt pierdut, ca deseori în mine Duhul tace și-s vinovat că am făcut ce-am zis că eu în veci nu-i face. Încerc să mă trezesc din somn, din ațipirea-mi sumbră și în loc să ies din starea mea, mă adâncesc în umbră. Mă hotărăsc să-mi fac mai des timp pentru rugăciune, dar tot bolborosesc mereu, nu pot prea multe spune. Dar inima-mi tânjește-n piept, doresc să-mi schimb starea, dar n-am putere că cea des prea grea mi-e cărarea. Ceea ce fără să cârtesc făceam odinioară, acum cu greu mă tosilesc să fac și mi-e povară. O, Doamne, mai este har pentru un om ca mine? Mă mai primești acum când vreau să mă întorc la tine? Mai ai în mila ta un strop de leac de vindecare? Să-mi vindeci sufletul bolnav, să-mi vindeci a mea stare. Mai pot eu ca fiul rătăcit să mă întorc acasă? Mai este pentru mine har să stau cu tine la masă? N-am niciun merit să îndrăznesc să te mai numesc tată, nici să încerc să mai ridic ochii spre ce vreodată. Sunt vrednic să mă părăsești, să nu-ți pese de mine, că ce-am făcut cu ce mi-ai dat mai mult rău decât bine. Dar totuși este un nume sfânt și un miel de ispășire ce stă la dreapta ta acum și face mijlocire. În numele Iisus Hristos și a jertfei fără fată, vin astăzi, cer să te înduri de mine încă o dată. Las un strop de sânge sfânt.
ci vreau să-ți simțesc iertarea, să-ți simt atingerea de sus cu leac de vindecare și ca ologul din pridvor să sar drept în picioare. Amin. Să simt prin Duhul Tău ceresc o sfântă înviorare și sufletul meu împovorat să simtă deslegare, că-și te doresc cum numai cerbui soarele dorește. O, Doamne, umple-mi inima că-și după Tine târjește. Desleagă orice lanț străin, frânge orice cerobie. Durerea sufletului meu o transformă în bucurie. Leagă-mi, Doamne, rând ce dor, ridica-mi a povară și lasă-mă să simt din nou în suflet primăvară. Amin, inima mea cu funii noi de Tine azi o leagă, să nu mă mai despart de acum de Tine o viață întreagă. Și dă-mi de azi un cuget nou și o minte înțeleaptă, să nu mi-abat pașii de acum de pe cărarea dreaptă. Înfiorează-mi Duhul meu, mărește-mi Tu credința, să pot primi din nou în Rai răsplata, biruința. Să simt din nou rugăciuni cu Tine cercetare și să nu-mi lipsească în veci din suflet bucuria. O, Doamne, ascultă ruga mea, primește-a mea dorință și ajută-mă să mă întorc la vechea pocăință. Iar Duhul Tău și pacea Ta să dăinuiască în mine, călăuzindu-mi pașii mei până în cer la Tine. Amin.